Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem așa, Asul de monede și Regina de spade. O perioadă în care ești foarte, foarte sigur pe tine, poate să fie vorba și despre o perioadă în care iei decizii mari din punct de vedere financiar. De asemenea, discutăm și despre o perioadă în care lucrurile încep să se așeze foarte bine în viața ta. Pentru unii văd aici clar și o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai văd că ai foarte multe idei în mintea ta legate de sfera financiară, legate de proiecte noi sau chiar legate de ideea de încredere în tine. Da? Pentru că văd aici o perioadă de stagnare care a fost în viața ta și care, zic eu, de acum încolo se duce. Da? Te văd foarte ferm în deciziile tale. Este și o perioadă în care lucrurile sunt mult, mult mai clare. Hai să vedem în continuare. Avem Marele Preot, da? O legătură cu zodia Taur. În plan personal este o perioadă de studiu pentru tine. Studiezi ceva anume. Ideea de relație este foarte importantă. E ca și cum ești persoana care îi ghidează pe ceilalți, ești persoana care îi ajută pe ceilalți și tot Marele Preot poate să semnifice, bineînțeles, și o perioadă de creștere pentru tine. Da? Mai văd aici foarte mult noroc pe care îl ai, foarte multă protecție divină, însă văd eu că acum tu te axezi foarte mult pe faptele oamenilor din jurul tău. Cumva, în acest moment, nu prea mai contează ceea ce spun oamenii din jur, ci mai degrabă ceea ce fac. Da? E ca și cum îi educi pe ceilalți, îi ajuți. Apoi avem magicianul. Ok, magicianul înseamnă aici o activitate nouă pe care o faci. Putem să discutăm și despre o perioadă în care cunoști o persoană foarte îndemânatică, deci cineva care știe foarte bine să acționeze, știe foarte bine să își folosească toate resursele. Pentru unii văd și o activitate importantă pe care urmează să o faceți. Este o activitate în casă, da? Sau pentru unii poate să însemne și o activitate împreună cu partenerul. Bun, hai să vedem despre ce este vorba. Da? Începem cu Marele Preot. Moartea, o legătură cu un scorpion, deci discutăm clar despre o transformare aici. O schimbare prin care treci. Este o schimbare benefică, eliberatoare și care poate avea legătură cu o problemă în dragoste, cu o așteptare. E ca și cum zici, gata, nu vreau să mai aștept, nu vreau să mai stau. Pentru unii poate să fie și o veste eliberatoare legată de un părinte sau legată de o persoană pe care o respecti foarte mult. Judecata mai avem aici. Judecata, uite, poate să însemne pentru tine și o eliberare. Te revezi cu cineva drag. Este și un moment în care simți așa ca o trezire. Magicianul. Avem Cavalerul de cupe și Luna. Uite, cineva care îți poate veni în vizită la o vreme de seară. Mai poate să însemne aici și o persoană puțin vicleană, o persoană care nu are intenții serioase, nu are intenții bune. E cineva care nu vede pe unde merge, e cineva care vrea dragoste, dar nu știe cum se și finalizează toată povestea asta. Mai văd aici o conexiune cu zodia Pești pentru unii. Simt totuși foarte multă dualitate. Da? Pentru cei singuri, fie aici e un moment în care vă iluzionați în legătură cu cineva, vă faceți tot felul de idei, tot felul de scenarii în minte, fie în alte cazuri discutăm despre un personaj care chiar nu are intenții chiar atât de bune. E o problemă aici legată de încredere, văd eu. Cavalerul de spade. Deci văd aici un personaj mai impulsiv, mai dur. În continuare, avem Doiul de cupe
Da? Deci o colaborare importantă, o relație importantă pe care o ai cu cineva. 2 de cupe poate să însemne și o iubire foarte profundă, poate să însemne și o apropiere extrem de intensă. Dar eu aș merge că are legătură și cu partea financiară. Uite, avem aici împărăteasa, da? O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Pentru cei mai mulți dintre voi văd o realizare din punct de vedere financiar sau profesional. Deci dacă aștepți un răspuns legat de muncă, legat de bani, da? Răspunsurile astea sunt bune, sunt pozitive. O femeie este cea care te ajută foarte mult în acest context. Ok, hai să vedem aici, mai simt că e vorba parcă, nu știu, de un proiect, de ceva nou, abundență, mai văd eu, parcă e cineva care te ține în brațe, cineva care te protejează. Hai să vedem 2-ul de cupe ce spune. 10 de monede, steaua și puterea, o legătură cu zodia Leu, zodia Vărsător. Deci o noutate plăcută care apare pentru tine aici, fie legată de o ședință, o adunare de oameni, pentru unii văd și o noutate plăcută legată de zona de online. Da? Poate să fie o provocare pe care reușești să o depășești, dar în unele cazuri simt eu aici că e ca un vis care devine realitate pur și simplu. Hai să vedem împărăteasa. Doi de spade, 4 de cupe, 5 de cupe. Cineva care refuză, da? Cineva care are niște regrete, văd aici. Poate să fie și un moment de singurătate. Cinci de monede, deci pentru unii, nu știu, parcă e ceva legat de sfera financiară, da? Avem aici o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci e ceva legat de zona financiară pentru unii dintre voi. Da? Poate să fie o persoană din jur care are nevoie de un împrumut, de o sumă de bani, are nevoie de ghidare. E ca și cum abandonezi ceva, dai ceva la spate. 10 de spade, regele de cupe, o conexiune aici cu o zodie de apă, uite, rac, scorpion sau pești. Unii puteți să aflați de un sfârșit dureros, legat de fie o companie cu nume masculin, fie ceva legat de un personaj care are o problemă de sănătate. Opt de spade, justiția, cavalerul de monede. Legătură cu zodia Balanță, mai văd aici. Pentru unii poate să însemne și o veste importantă de la o femeie. Acum, fie femeia asta are niște probleme, fie este vorba despre un personaj mai diferit. Uite, pentru că văd totuși o activitate nouă, o speranță nouă. Hai să vedem surpriza. Surpriza, cavalerul de cupe. Deci surpriza e în dragoste. Surpriza are legătură cu o invitație la dragoste, o propunere de suflet. Surpriza de asemenea mai poate avea legătură și cu un drum, da, pe care îl faceți în interes personal, da, sau în partea de emoție, de dragoste. Moartea, o legătură cu un scorpion. Deci surpriza are legătură cu o schimbare în dragoste. Da? Deci uite, e cineva care se schimbă radical sau cineva care e pregătit să facă o transformare mare din punct de vedere amoros. Poate să fie și o relație care se închide. Sau cineva care își schimbă radical comportamentul. Poate știu, o persoană iubită trece prin niște momente complicate. Pentru că, uite, e clar aici mesajul că omul ăsta parcă se transformă. Efectiv.
Hai să vedem ce e cu acest cavaler de cupe. Deci surpriza e în plan personal pentru cei mai mulți dintre voi, ca să știți. Patru de bâte, da, uite, surpriza poate să fie poate undeva pe la amiază sau într-o zi sfântă, într-o zi mare. E un personaj aici căruia îi place mult să petreacă, îi place foarte mult să se simtă bine. Da, uite, poate să fie și o veste legată de un copil, o veste legată de ideea de stabilitate în relație. Ia să vedem ce face cavalerul ăsta de cupe. Mai departe avem un rege de monede. Deci cavalerul ăsta de cupe, să știți că e el așa romantic, e sensibil, doar că e un personaj foarte matur, sigur pe el. Te poți baza pe această persoană. Cu siguranță te poți baza. Are gânduri serioase. Mai văd aici și o conexiune cu o zodie de pământ pentru unii, Taur, Fecioară, Capricorn. Hai să vedem ce e cu arcana majoră moartea, despre ce vrea să spună. Temperanța, da? Deci cineva care dă la pace, cineva care închide ceva anume. Pentru alții mai poate să însemne povestea asta și o împăcare, o vindecare, 4 de spade. Deci omul ăsta trece printr-o schimbare majoră, e ca și cum își ia armura, da, se îmbracă așa cum trebuie și trece la treabă. Pentru că eu văd multă liniște, multă pace. Pajul de monede, 3 de monede. Deci, surpriza are legătură cu cineva care fie te studiază mai îndeaproape, fie are legătură cu o persoană care începe cumva să acționeze. Încet, dar sigur. Șase de bâte, da? Uite, o victorie aici, o bucurie. Care, uite, poate avea legătură și cu sfera financiară. Poate e cineva de prin jurul tău care a pus ochii pe tine și care ar vrea să te contacteze și nu știe ce să facă. Hai să vedem ce spune oracolul. O emoție de libertate. Deci surpriza are legătură cu cineva care reușește să se elibereze din ceva complicat. Sau cineva care reușește cumva să-și ia o piatră de pe suflet. Iubire, compatibilitate, scopul vieții și conexiune. Deci parcă e cineva, uite, care vine către tine cu o declarație de dragoste, cu o propunere importantă. Da? Și avem scopul vieții și conexiune. Deci surpriza are legătură cu o conexiune de suflet pe care o vei avea cu cineva drag. Divinul feminin. E ca și cum se rezolvă un conflict aici. Asta e surpriza, dar are legătură cu atitudinea diferită a acestei persoane. Deci omul ăsta este extrem de hotărât. Mai vreau un mesaj din partea acestui oracol. Un miracol. Deci surpriza, uite, are legătură cu un miracol. Cu un miracol care se petrece. Cineva care are un instinct foarte puternic. Bucurie, perseverență. Deci e cineva care, știu eu, aduce un miracol în viața ta sau se întâmplă un miracol în viața ta chiar și din punct de vedere personal. Ei, din nou a ieșit cartea bucuriei. Deci cineva aici care îți face o bucurie. Surpriza are legătură cu o persoană care e foarte perseverentă, da? E foarte hotărât acest om.
foarte hotărât. Persoană imparțială. Hai să vedem un mesaj de la acest oracol, foarte drag mie. Avem planeta Pluto, deci se accentuează acest mesaj de transformare, renaștere, moarte, renaștere, transformare. Da? Un personaj care își schimbă atitudinea, își schimbă felul în care arată, își schimbă modul în care abordează lucrurile. Comunicare și percepție. Deci o să rămâi surprins aici că e cineva care chiar inițiază o conversație cu tine, o conversație bună. Casa a 5-a, pasiune, da? Și e o discuție de suflet. E o discuție de suflet și are legătură și cu un parteneriat sau are legătură chiar cu ideea de iubire pentru cei mai mulți dintre voi. Deci e o schimbare majoră. Da, voi lua și câteva mesaje din oracolul meu să vedem ce mesaje în plus avem, dar mie mi-este foarte clar că e vorba de o schimbare de atitudine a cuiva. Da? Avem lună ascuns, deci e ceva ascuns sau din nou se repetă mesajul că poate să fie ceva la o vreme de seară. Avem luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, ești lăudat, onorat. Zodia capricorn, maturitate, muncă. Apoi avem non-culoarea negru, întuneric. Și apoi avem așa, altă lume, vis. Altă lume, da? Altă lume prin care e ca și cum se finalizează ceva și treci într-o altă lume, într-o altă etapă. Și referitor la surpriză, uite, mi-a venit, uite, inițiala D, cu mesajul direct. Deci omul ăsta e foarte direct cu tine. Poate e un om care tot a evitat, a ezitat să spună, să acționeze. Avem așa, dimineață, un nou început. Deci e o persoană foarte directă care vine și îți spune, uite, vreau un nou început. Avem viitor cu mesajul divinație. Inițiala Y cu mesajul brunet sau brunetă. Iar ultimul mesaj e vindecare, asteroidul Chiron. Cineva care e direct aici, da? Și vine și îți spune, gata, m-am vindecat, am rezolvat, da? Bun, un ultim mesaj mai iau de la tarotul meu, că nu mă pot abține. O invitație și o petrecere, o amiciție. Deci surpriza are legătură aici cu o invitație, da, pe care cineva ți-o adresează. Fie legată de o petrecere, fie tu te gândești să mergi la o petrecere undeva. O casă străină. Proces și judecată. Surpriza are legătură cu o discuție importantă cu cineva. Dar e și un motiv de sărbătoare. E ca și cum cineva te sună și îți spune, uite, hai să ne vedem pentru că am reușit să rezolv cu proiectul sau m-am hotărât ce vreau. Și atunci e și cu un fel de petrecere. Na. Poate să fie ceva banal pentru unii, că nu știu, te vezi cu cineva, stai de vorbă, servești un ceai și așa mai departe. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.